Să trăiți, domnule inspector șef, să trăiți, domnule comisar șef sau domnule chestor și toți cei responsabili de siguranța traficului. În deschidere vreau să vă reamintesc că marcajele rutiere din România generează mai mult de jumătate din accidentele rutiere. Nu întreb de responsabil pentru că probabil nu există. Dacă ați aterizat la acest video fără să fi văzut prima parte, n-ați pierdut nimic. Pe scurt, în prima parte am întrebat dacă această intersecție este corect semnalizată prin marcajele aplicate și am cerut să-mi spuneți în comentarii dacă da sau dacă nu și de ce. Timpul de analiză și reflecție a fost de o săptămână. Deci, câte probleme ați identificat la marcajele intersecției din imagine? 0? 1? 2? 5? Câte ori fi? În planșa pe care v-am arătat-o există numai puțin de 5 probleme care generează insecuritate, blocaje în trafic și risc crescut de accidente. 5 probleme, atât am găsit eu, dar cineva mai inteligent și mai perspicace ar putea găsi și alte probleme la care eu nu m-am gândit. Hai să vedem care sunt problemele, dar și soluțiile pentru rezolvarea lor. Prima. Pericolul la traversarea străzii. Articolul 72 din Ordonanța 195/2002 ne spune că traversarea drumului public de către pieton se face perpendicular pe axa acestuia numai prin locurile speciale amenajate și semnalizate corespunzător, iar în lipsa acestora în localități, pe la colțul străzii, numai după ce s-au asigurat că o pot face fără pericol pentru ei și pentru ceilalți participanți la trafic. Nu știm cum și dacă am putea trece strada în afara localităților. Hai să vedem cât de corect este să traversăm strada pe la unul din colțurile intersecției. Că asta înseamnă colțul străzii, nu? Și mama, și școala, și poliția rutieră ne-au spus și ne-au învățat că trebuie să ne asigurăm și din stânga și din dreapta. Dar nimeni nu ne-a spus vreodată că dacă trecem strada pe la colțul străzii, chiar și pe trecerea de pietoni, ar trebui să ne asigurăm și din față și din spate. Da, unul din vehiculele de pe colțul albastru ar putea vira la dreapta. Cum de altfel și unul din vehiculele din colțul verde al intersecției ar putea vira la stânga și să te surprindă trecând strada. Dacă șoferii acestor vehicule sunt atenți și abili, n-ar trebui să fie nicio problemă. Ar trebui să oprească și să-ți acorde prioritate de trecere, că doar ești pe trecerea de pietoni. Doar că lucrurile sunt uneori ceva mai complicate. Mai ales pentru șoferii mai puțin experimentați, pentru că executarea unui viraj presupune mai multe operațiuni, precum semnalizare, asigurare, schimbarea treptei de viteze, uneori frânare și, atenție, distributivă. Aici apare problema, câmpul vizual și mai ales câmpul vizual periferic. În multe cazuri există unghiuri moarte la stâlpii montanți dintre parbriz și geamul portierelor, denumiți generic stâlpul A, care ar putea face ca șoferul să nu te observe la timp sau deloc. Dacă nu te observă la timp și viteza nu este corelată, ai putea ajunge o cifră în statistică. Unele vehicule au stâlpul A dublat, microbuze, autobuze, mașini de teren și în acest caz șoferii acestor vehicule au un unghi mort de aproximativ 15-20 de grade. Soluția? Trecerile de pietoni ar trebui să fie la colțul drumurilor. Nu, n-am inventat eu roata, nici apa caldă. Doar că lucrurile au o altă dinamică și o altă perspectivă dacă trecerile de pietoni sunt amplasate la distanță de colțurile intersecției. Hai să vedem acum. Te asiguri doar din stânga și din dreapta, pentru că nu ai alte pericole din alte direcții, decât dacă aterizează vreun avion pe trecerea de pietoni. Șoferii vehiculelor te observă din timp, pentru că ești în câmpul vizual al tuturor șoferilor de pe strada pe care o traversezi. Revenim la imaginea de bază și discutăm a doua problemă, blocarea intersecțiilor. De multe ori se întâmplă că atunci când forțezi galbenul, să ajungi la trecerea de pietoni în momentul în care pietonii au verde și încep traversarea. Oprești, le dai prioritate, însă blochezi tot traficul de pe strada intersectată. Și nu e nevoie să ai o intersecție semaforizată, pentru că în acest moment, când trecerea de pietoni este traversată, din orice direcție ai venit cu mașina, va trebui să oprești în calea de rulare a altor vehicule
și astfel se formează blocajele. Imaginele ți-sunt cunoscute? Da, asta se întâmplă atunci când nu te poți deplasa dincolo de colțul intersecției și ești forțat să blochezi traficul. Soluția? Va trebui să mă repet. Trecerile de pietoni n-ar trebui să fie amplasate niciodată la colțul drumului. Dacă mutăm trecerile de pietoni la ceva distanță de colțurile drumurilor, vom crea un spațiu tampon pentru cei ce ies din intersecție și intră în acest segment de stradă și în acest fel vom elibera traficul din strada intersectată. Deci intersecția rămâne liberă. A treia problemă. Blocat în acordarea de prioritate intermitentă. Ce e? Hai să vedem. Vrei să intri în intersecție venind de pe un drum fără prioritate. Am pus acum indicatoare în imagine pentru a se înțelege cu ușurință. Înainte de intrarea în intersecție, ai trecerea de pietoni și automat trebuie să dai prioritate pietonilor. Și imediat trebuie să dai prioritate vehiculelor care circulă pe drumul principal sau pe drumul cu prioritate. Chiar și în condiții de vizibilitate maximă, se poate întâmpla să nu poți pătrunde în intersecții cu ușurință. Odată ai liber să intri în intersecție pentru că nu circulă niciun vehicul pe drumul cu prioritate, dar ai pietoni care se angajează în traversare, mai apoi ai liberă trecerea de pietoni și avansezi spre colțul intersecției, dar circulă vehicule în intersecție pe drumul cu prioritate. Cât aștepți trecerea acestora, se angajează alți pietoni în traversare și iar pierzi momentul să intri în intersecție. S-a întâmplat și ție, nu? Această intermitență poate fi fatală. Tocmai te-ai asigurat că intersecția este liberă și când să demarezi, apare unul din senin în fața mașinii, că doar e petrecere de pietoni și el are de făcut un live pe Facebook sau își citește mail-urile sau revista presei, iar tu îl iei pe capotă. Soluția? Iar mă repet, trecerile de pietoni n-ar trebui să fie amplasate niciodată la colțul drumurilor. Dacă deplasăm trecerile de pietoni la ceva distanță de colțurile drumurilor, vom crea un spațiu tampon pentru cei ce intră în intersecție. Acum, acorzi mai întâi prioritate de trecere pietonilor, apoi avansezi până la intrarea în intersecție, unde acorzi prioritate de trecere vehiculelor de pe drumul principal sau de pe drumul cu prioritate, pentru cei care nu înțeleg semnificația drum principal. Și când ai liber, intri în intersecție nestingerit. Eliminăm riscurile, eliminăm conflictele, eliminăm posibilele accidente. A patra problemă este aceea că România ignoră total marcaje deosebit de importante. Lipsa marcajelor stop și cedează trecerea de pe asfalt lipsesc cu desăvârșire și asta creează un grad mare de risc. Hai să vedem. Pe banda 1 avem un turism, iar pe banda 2 un camion, autobuz sau alt vehicul înalt. Șoferul camionului va putea observa cu ușurință indicatorul stop sau cedează trecerea. În realitate, această imagine o întâlnim doar în situația în care camionul virează la stânga și s-a încadrat pe banda a doua. În toate celelalte situații, camionul va fi pe banda 1, iar turismul va fi pe banda 2, iar în acest caz, șoferul turismului nu are câmp vizual asupra indicatorului stop sau cedează trecerea, existând posibilitatea ca acesta să intre în intersecție fără să se asigure. Aceeași situație o întâlnim și în cazul în care indicatoarele stop sau cedează trecerea sunt acoperite de vegetație și mai vedem uneori pe la jurnalele de știri. Un taxi cu 5 persoane a fost spulberat pentru că șoferul nu a observat indicatorul stop care era acoperit de vegetație. Adevărul e că nu prea are logică să pui marcajele stop sau cedează trecerea în această configurație. Dacă le pui, nu fac sens. Stop la trecerea de pietoni, cedează trecerea pietonilor? Nu merge. Marcajele stop sau cedează trecerea ar trebui să fie obligatorii în toate intersecțiile, pentru că acestea sunt în câmpul vizual al șoferului și nu pot fi ignorate sau neobservate datorită lipsei de vizibilitate a vegetației, a soarelui, ninsorii sau ceții. Soluția? Aceeași. Trecerile de pietoni n-ar trebui să fie amplasate niciodată la colțul drumurilor.
Dacă deplasăm trecerile de pietoni la ceva distanță de colțurile drumurilor, vom crea un spațiu tampon pentru cei ce intră în intersecție, zonă în care pot fi puse atât marcaje direcționale, cât și marcajele stop sau cedează trecerea. În acest fel, n-ai cum să ratezi semnificația obligației de oprire sau cedează trecerea. N-ai cum! A cincea problemă și ultima pe care am identificat-o. Lipsa de reflectivitate a marcajelor. Nu o vedeți în planșă, dar cu siguranță există la toate marcajele din România. Mergeți în vacanțe în străinătate și vă minunați de cât de curate și de ușor de observat sunt marcajele rutiere. Chiar și cele foarte vechi, ieșite din uz, sunt foarte vizibile atât pe timp de zi, cât și noaptea, pe ploaie sau în ceață. Da, doar că aceste marcaje sunt făcute cu vopsea cu adevărat reflectorizantă. Nu scrie doar în deviz și factură că e vopsea specială. Și da, și românii plătesc taxe și impozite pentru a beneficia de semnalizare rutieră corectă. Sunt curios și aș vrea să știu câte reflectometre are poliția română pe inventar, pentru că Google nu mi-a dat niciun rezultat cu privire la aceste echipamente, nici care exista, nici că s-ar fi aplicat sancțiunii administratorilor drumurilor care nu respectă standardele de reflectivitate ale marcajelor și indicatoarelor. Dar oare există în statul românesc prevederi de reflectivitate pentru marcaje? Nu știu, întreb și eu. Și acum, la final, întrebarea întrebătoare. Care e distanța la care ar trebui amplasate trecerile de pieton față de colțul intersecției? Răspuns. În funcție de fluxurile de trafic măsurate sau știute, zona tampon dintre colțul intersecției și trecerile de pietoni ar trebui să fie de minim 6 metri pentru trafic scăzut, astfel încât în această zonă să încapă cel puțin un turist pe bandă, și cel puțin 10-20 de metri pentru fluxurile de trafic intens. Lungimea medie a unui turism este de aproximativ 4,5 metri și ar putea intra în zona tampon 2 turisme pe bandă. Iar dacă traficul este tranzitat frecvent de vehicule lungi, camioane, autobuze, etc., atunci zona tampon ar trebui să fie de până la 20 de metri. Repet, prevenția înseamnă să creați cadrul optim pentru ca toți participanții la trafic să poată identifica corect și din timp situațiile în care vor ajunge și variantele pe care le pot alege. Prevenția înseamnă să găsești și să aplici soluții care elimină conflictele și riscurile cât mai mult cu putință. Soluțiile trebuie să fie clare, să poată fi înțelese atât de analfabeții funcțional, cât și de cei băuți sau fumați, sau de șoferii de duminică. Degeaba trimiți în stradă 1000 de agenți corect instruiți și incoruptibili, dacă este viciat cadrul general. Cei mai mulți avem senzația că poliția rutieră este un perceptor de venituri la bugetul de stat, nici de cum un furnizor de securitate și siguranță în trafic. Nu e suficient să ai norme, mai trebuie să le armonizezi cu logica, cu fizica sau cu matematica. Da? Și știți care e culmea nebuniei? Căutați pe Google sau hai că vă spun eu. Să faci același lucru în mod repetat și să te aștepți să obții alt rezultat. Cifrele astea n-au cum să scadă de la sine. Trebuie intervenit radical și nu cu un pasament, ci cu bisturiul. Din 2 accidente, unul vi se datorează, datorită faptului că ați avisat o tâmpenie. Din 2 morți, un schelet îl ține sub pernă. Dacă veți oferi siguranță, veți obține și respect și încredere. Oamenii au încredere în profesioniști. Momentan ne am siguranță că aia încredere. Dintre toate serviciile poliției române, circulația și ordinea publică ar trebui să fie serviciile reprezentative, pentru că se adresează întregii populații și sunt în contact direct cu publicul, de la sugarul din cărucior până la pensionarul căruia îi tremură bastonul, iar lucrul ăsta nu se poate spune despre serviciile criminaliștilor, a celor de la furturi, de la economic, crimă organizată și așa mai departe. În timp ce cei de la ordine publică sunt foarte exigenți cu câte o mamaie care vinde 3 fire de ceapă și nu pot încă tușa un derbedeu, despre cei cu caschete albe se spune că mai mult încurcă traficul. Pe bună dreptate, percepția publică este că nici cei de la circulație, nici cei de la ordine publică nu și-au făcut temele. Am văzut că specialiștii din poliția rutieră au avizat și viitoarele accidente de pe A1, lotul Sibiu-Boița.
Ați avizat câteva zone de accidente mortale. Vi le prezint în curând, stați aproape. Și poate îmi dă cineva planșele de la pasajul Alexandriei. Aș putea să vă schițez marcajele optime și să cereți administratorului drumului să le refacă, pentru că la Domnești ați făcut un reformulez. Ceea ce am spus că se va întâmpla, se întâmplă în fiecare zi. Căutați cele două videouri cu pasajul de la Domnești pe canal sau, mai bine le pun aici, sau accesați linkurile din descriere. Cei care m-au contactat, fie pe e-mail, fie telefonic, au obținut răspunsuri corecte, chiar dacă de cele mai multe ori n-au fost pe placul lor. Dar cel puțin au obținut un punct de vedere argumentat și logic și au perspectiva unei abordări corecte pe viitor. Alții avizați în continuare tot felul de imbecilități și credeți că e bine așa. Nu vă sfiiți să spuneți că sunteți depășiți de situații. Recunoașteți când nu știți ceva, că doar proștii au certitudini. Oamenii inteligenți au dubii și caută mereu răspunsuri și soluții. Doar așa veți mai scăpa de scheletele de sub pernă. Cifrele astea sunt ale voastre. Voi perpetuați în fiecare zi această statistică dezastruoasă. Dar încă mai sper că puteți schimba ceva. Și începeți din interior. Rezultatele se vor vedea în stradă, pe șosea și în statistici. Schimbați atitudinea, schimbați paradigma, puneți întrebări, căutați soluții. Sper că acest video vă va edifica și veți cere administratorilor tuturor drumurilor publice să schimbe semnalizarea rutieră din intersecții. Da, mulți vor țipa că sunt costuri, dar întrebarea e cât costă o viață. Dar să trăiești într-un scaun cu rotile? Cât costă să fii orfan? Dacă ați ajuns până aici, vă mulțumesc pentru timpul acordat și să auzim de bine. La revedere!